Frățiorul meu, ce faci? Mă joc FIFA, ce vrei de la viața mea? Dăm și mie 100 de lei să-mi cumpăr un rimel nou, că mi s-a terminat. Fugi, mărice, dar ce scrie pe fața mea, bancomat? Hai, lasă-mă în pace. A, da, așa faci, nu-mi dai? Oare ce părere ar avea iubita ta, Ana, că acum 2 seri ai stat cu verișoara aia noastră, Bianca, închis în cameră toată noaptea și s-au auzit zgomote ciudate? Oare ce ar zice? Să nu îndrăznești, n-ai tu pe o să faci așa ceva. Alo, Ana, ce faci, fată? Cum ești? Închide telefonul, na, ia cardul meu, ține, ia-ți ce vrei. Voiam să te întreb și eu, ce mai faci, cum ești, când mai treci pe la noi? A, da, vii mai târziu, bine, draga mea, te așteptăm cu drag. Hai, te pup, să știi că fratele meu te iubește, da. Și ea te iubește. Blestem ziua în care mama te-a născut. Ai zis ceva, dragul meu, frate? N-am zis nimic și mai dor și tu mai mult, că ai cearcăne la ochi. Ce? Am cearcăne la ochi? Păi atunci, din păcate, trebuie să-mi cumpăr și anticearcăne.